Eminescu necenzurat. Poeme vechi acoperă pământul pe care l-ai slujit până departe, cu iernile ce visfără cuvântul, lipsit de adevărul despre moarte. Românii văd în tine renegatul, care iubit cu o singură măsură, lăsată-i puteștii pentru teatru, în goana ta avidă de cultură, ai fost demis pe rând din biblioteci și de prin școli ai dezertat ades. Priveai împătimit al poltei reci, ce a sfârșit înconjurat de luesi. Când adevărul mișună prin ziare și publică frânturi din a ta luptă, prin vocea recuzitei torționare, întreaga zbuciumare ți este subtă și nimeni nu-i potent să asculte glasul ce-a fost oprit în lupta spre unire de vânzătorii ce fixat au ceasul la ora de plecare în adormire, căci incomod ai fost și pentru dreapta și pentru cei ce au suprit Ardealul. Ai apărat cu pană și cu fapta credința ortodoxă, idealul, și clandestin trecut ai frontiere în țara ta ce-a devenit a lor. Le-ai împărțit răpire cu durere când nimeni n-a sărit în ajutor. Ai criticat la nesfârșit de munca și specula născută de jidani. Dreptate pentru neam ți-a fost porunca și dreptul la pământ pentru țărani. Te-au hărțuit în tocmai ca pe fiară toți literații nației apuse și vereticii aciuiați prin țară, nativii unei pături superpuse. Și degetul ai coborât pe rană când doi n-ai recitat în fața lor, închis într-un ospiciu, fără pană, ai devenit nebunul din popor ce a urmat un tratament obscur prescris de către curți imperiale cu repetate doze de mercur, care au grăbit sfârșitul vieții tale, iar azi plătim aceleași nerozii. Căci țara din afară din condusă și genile plecate în pustii, unde lipsește clasa superpusă.